Hai, punem așa ceva. Asta. Sportul extrem la momentul ăsta. Hai, Stoe! Bravo, tată! Și tu. Eu când ești știți că văd că nu mai pot să le opresc, să mă duc și să acolo. Să ieși atunci. Mergi eu la jumate. Așa, așa și... Cum picea pe spate sau pe spate? Oh, scările sunt de coborât cu picioarele. Așa. Du-te de-acolo. Du-te că n-ai unde să se. Bă, dacă vii poate să-mi spui. Gata! Acum o luai mortal să-mi bau. Gata, bă. Scuze că n-ai usat tenis. Matrimonial de...